Abonați-vă Stelian și Andreea. Acum îi jucăm cu slime. Și fain și ho. Facem un balon. Scrieți jos în comentarii. Hop. Nu facem un balon. Ho. Nu facem un balon. Și îmi dați foarte multe like-uri, 1000 like-uri. Nu, eu sunt ca 100, 1000 prea mult. Și jucăm cu slime roșu. Cum e tricoul meu? Acum să... Și nu îmi dați like-uri foarte multe și nu-i uiți, abonați-vă Stelian și Andreea. Am o limbă mare. Am o limbuță, slime. Vreți să vedeți cum scriu tata? Cum e mimorul? Și mai venim cu vloguri cu slime-uri. Nu uitați. Pe aia facem și video cu instrumente, 1000. Ce ziceți? Cine are orcă și cine are vioară, să înscrie jos în comentarii. Că eu am și îmi folosesc și cântă ele și mai venim care sunt somiro. Ai înțeles? I-ai înțeles? Înscrieți jos în comentarii. Nu uitați să-mi dați foarte multe inimioare și foarte multe chestii. Bine? Nu uitați. Acum fac inimioară cu canalul nostru e YouTube. În YouTube fac aici. Nu pot să arăt că nu e gata. Și surpriza nu e pe gata. Cine nu are slime poate să facă una. Să nu îi lasă părinții să cumpere, faceți un slime. Că altă dată facem un vlog când facem un slime. Gata! Uite! Inimioara YouTube! O vedeți? Ne vedem în vlogul următor.